Noi suntem aici pe vestea până... Bună ziua, domnule Simion! Bună ziua, domnule Simion! Nu am nimic de ascuns, eu sunt mai transparent decât haina Bianca-i Drăgușanu. Poftiți, poftiți! Mulțumim! Chiar și eu acum mă pregăteam să intru în live. Da, ce aveți de spus poporului? Nu am nimic de spus, dar pentru mine intrat un live este, cum să vă spun așa, un fel de dulcolax mental. Este adevărat, domnule Simion, că ați câștigat 400 de mii de euro la nuntă? Este foarte adevărat. Din păcate avem 200 de nunți pe care trebuie să le onorăm numai vara asta. George! Scumpa mea, e soția. Da, soția mea. Lasă Facebook-ul și hai să mă ajuți. La curățenie? Nu. Nu ies banii de la nuntă. De 3 săptămâni tot numără și nu găsești 150 de euro. Doamna Simion, nu vă ajung banii primiți la nuntă? Dacă nu erau neamurile din partea mea, nu adunam nici măcar 10.000. Sunteți fără serviciu, de ce nu vă găsiți de muncă? Vă rog frumos, noi lucrăm acum la un copil, deci are de lucru, prin urmare este și de muncă. Mă rog, la banii ăștia, tot cu Fordul din 2006, domnule Simion. Da, da, este o mașină economică, este o mașină pe care nu o să o vând, nu o să-mi cumpăr altceva de la imperialiști, poate un avion, poate un jet privat cu care evident să merg... George, termină cu prostiile și hai, acum. Din păcate nu mai pot sta mult, trebuie să merg să o ajut pe scumpa mea soție să facem bagajele, plecăm și noi ca tot omul în concediu. Unde plecați, domnule Simion? Într-un loc tradițional, într-un loc fascinant, plin de tradiții, plin de mister. În Bucovina? În insulele Mauritius, dar acolo intenționez să fac și o filială AUR. Domnule Simion, partidul dumneavoastră este pe locul 2 în sondaje. Da, da, da. Am depășit trotinetiști, am trecut de liberal și mai avem un pas ca să trecem și de PSD. Cam când credeți că va fi asta? Dacă reușim să facem din nou alianța cu doamna Șoșoacă, o să fim... George! Dacă te mai aud odată că pomenești de Șoșoacă, nu mai primești viața ta! Mă scuzați, trebuie să mă retrag, mă duc să-mi consolidez filiala. La revedere! Noi suntem români, noi suntem aici pe veci, vin!